Hei, salutare tuturor, eu sunt de când am mai filmat Rock Reaper 10 și astăzi am revenit cu o prezentare a serverului meu de Minecraft, după cum vedeți. Da, și așa, bun. Aici avem multe chestii. Deci să începem cu... Acesta nu este gata și nici creativul, dar va fi gata în 2 săptămâni. Da, ieșim. Dacă intrăm pe server, stai să... Gata, mi-am băgat parola și mi-a dat o busolă. Ori dacă dau click, am aici Survival, Skyblock și Hub. Deci putem să mergem până acum la Survival, dacă mergem. Da, uitați. Aceasta este casa mea. Pink. Și a lui Mr. Turtle. Cu asta mai puteți să ziceți prietenul meu. Și da, uitați, acesta este doar chestul meu. El încă nu are un chest. Uitați, avem chestii șmechere. Da, după cum scrie aici, avem casa adminilor principali. Bine, este fondator, dar na. Uitați, ne-am făcut aici așa, spawner de găini, oi, vaci și porci. Așa. Bun, să vă arăt cum puteți face asta și pe serverul vostru, dar vă trebuie toate esențialele. Mob. Și scrieți ce vreți voi. Cow, virgulă, dar trebuie să puneți virgulă între ele. Pig, virgulă. Chicken, virgulă. Ce mai era? Sheep, oaie. Puteți să puneți și ciuvaci, cum se zicea? Nu-mi pasă. Uitați și veți pe toți așa unul peste altul. Bun, la spawner, cum faceți spawner? Asta e 52. Și avem monster spawnere. Hai că o să fac unul de ciuvaci. Așa. Să vedem cum se numește. Spawn mushroom. Punem aici și vedem că este de porci. Slash spawner M-O-O-S-H-R-O-M mushroom. M-O-O-S-H-R-O-M M-O-O-S-H-R-O-M. Ce? Ciuvaci. Da, bine, sunteți asta. Uite, cow și se face de cow. V-ați prins voi, dar nu știu. Cu mă mare, cred. Cum îi spune repede? Ce? Credeam că prea șmecher. Unde-i TNT Minecart? Creeper. Unde este cow? Mă. O să hără. Mă, cow. Bine. Mushroom. Vai, cum se scrie. Bun, și acum ne dă și ciuvaci. Uitați și le omorăm.
putem să facem ce vrem. Și uitați, puteam să-i omorâm pe toate. Dar ar fi tare dacă am putea să punem spawnere de astea cu de ăștia mari. Dar nu se poate. Porcul călărește găină. Ia, ce șmecher. Bă, și acum dacă ne punem noi pe porc, ce se întâmplă? LOL. Serios? Șmecher. What the... Da, dar nu merge. Bun. Acum ne ducem cu busola la hub. La survival mai putem merge și pe aici, drept în față și click pe semne. Și ne dă aici, că are niște probleme, dar nu cred că o să le rezolv. Ne dă aici, aici te dă când apeși pe semn. Ieșire, adică. Și o să fac un drum aici din bedrock. O să-l fac acum. Nu știu. O să-l facem așa mai șmecher. Așa. Acum facem așa. Protecțiile încă nu s-au adăugat pe server. De cum vă zic. Deci să nu vă grifați între voi și nici spawn-ul să nu-l grifați. Bun, și cred că de aici nu sunteți nubi, să nu vă descurcați să mergeți pe aici. Nu mai trebuie să-l fac eu până la spawn, deci toate am făcut și scărița. Da. Hub. Acum la skyblock. Uitați, aceste skyblock-uri cam simplu. Slash is putem da. Sau dacă vreți, puteți să mergem aici. Dați click pe semn. Da, pe mine mă dea aici, că aici trebuia să mă dea pe mine, că aici este insula mea. Și aici nu trebuie să fie mobi. Dă-i, zero. Difficulty peaceful. Dar cum îi iau de aici mobi? Cred că o să pun niște glowstone. Nu are voie să fie aici mobi. Să punem colțuri. De ce nu fac eu niște pereți de glowstone? Acum o să vă învăț cum lucrați și cu World Edit-ul. Glowstone, glowstone, glowstone. 89. Click aici. Puneți asta. Celălalt click aici. Slash set. 89. Bun, așa. Apoi click aici. Ce are asta? Și click aici. Set 89. Click aici. Celălalt click aici. Deci odată right click, odată left click. Așa. Click aici. Click aici. Set 89. Dar de ce să nu are așa aproape? Slash day. Așa, acum ar trebui să se ducă toți și tu m-aș de ce de te pidic. What? Ce-i chestia asta? Așa afară. N-ai voie să stai de aici. S-a dus? Cred că s-a dus. De aici este al meu. Bă. Ce? 1, 2, o. Am crezut că am făcut ceva prostie. Totul este bine și ok până acum. Acum s-a dat undă. LOL. De ce e lag-ul ăsta? N-am făcut nimic rău. Sper și cred. Sper și vreau să cred.
Bun.